cine are părinți, pământ mângând, mai aude și în somn, ochii lumii plângând, că-am fost, că n-am fost, orică suntem cu minți, astăzi, îmbătrânind, ne e dor de părinți. Ce părinți, niște oameni, ce nu mai au loc, de atâția copii și de atât nenoroc, niște cruci încă vii, respirând tot mai greu, sunt părinți aceștia ce oftează mereu. Și părinți, niște oameni acolo și ei, care știu dureros ce e suta de lei. De sunt tineri sau nu, după actele lor, nu contează deloc, e albiră de dor. Să le fie copilul cu o treaptă mai domn, să muncă în plus și ce chin, cât nesomn. Chiar acum când scriu, ca și când aș urla, eu știu și-i simt pătimind undeva. Ne amintim și de ei după lungi săptămâni, fii bătrân ce suntem cu părinții bătrâni. Dacă lemne și-au luat, dacă oasele-i dor, dacă nu au murit triști în casele lor, între ei și copii o prăsilă de câini și umbra de plumb. A prea zilnicei pâini, cine are părinți, pe pământ nu în gând, mai aude și în somn ochii lumii plângând. Că din toate ce sunt, cel mai greu e să fii nu copil de părinți, ci părinte de fii, ochii lumii plângând lacrimunte sau plâng. Însă pentru potop încă nu-i de ajuns, mai avem noi părinți, mai au dânsii copii, pe pământul de cruci, numai om să-n fii. Enervanți pot părea când n-ai ce să-i mai rogi, și în genere sunt și nițel pistologi. Fac pașii prea mici, mai nevoie prea mult să le spui și explici. Cocoșați, cocrășați, într-un ritm infernal, te întreabă de știi pe vreun șef de spital. Mai așa că te apucă o milă de tot, mai cu seama de faptul că ei nu mai pot, ca povară îi simți și știu că așa și se uită la tine, că și când te-ar ruga, mai avem, mai avem. Înțe povara ce spui apus și pe urmă vom fi foarte liberi sub cer. Se vor împuțina cei ce n-au și ne cer și abia într-un trist și departe târziu, când vom ști disperați vești azi nu se știu, vom pricepe de ce fii uită curând și nu văd niciun ochi de pe lume plângând și de ce încă nu e potop pe cuprins, deși plouă mereu, deși pururea nins, deși lumea în care părinți au ajuns de o vecie ei mereu zguduită de plâns.